Mula. Deci m-am urcat pe cântar și să zicem am 1,87 m. Eu atât da. Am. 1,87 m. Nu, greutatea. Are legătură cu înălțimea, greutatea? Sigur, nu. Are. Indicele de masă corporală da. Va avea legătură și cu înălțimea și cu greutatea okay. actuală. Aceștia și sunt mă urc pe cântar și mi-arată, să zicem, 90 de kilograme, da? Da. E rău, nu? Dacă împart 90 de două ori la 1,87 m și îmi dă undeva o cifră peste 25, începe să fie rău. Adică de acolo începe supraponderea. Dacă depășesc 30 kg pe metru pătrat, deja sunt la obezitate și de acolo este foarte rău. Lucrurile, sigur, se pot întoarce și înapoi. Însă, astăzi, modern, evaluarea nu se face doar cântărindu-ne și aplicând această formulă pentru indicele de masă corporală, ci se face urmărind compoziția corporală. Câtă masă și ce procent de grăsime ai și în ce raport este acesta cu masa musculară. Poți să ai o greutate normală, numărul să te încadreze la normopondere, însă compoziția ta corporală să fie una nefericită. Adică ești o persoană slabă, însă ai, scuzați cuvântul, burtă. Da? Nu înseamnă că ești bine, pentru că de la acea burtă, care semnifică o depunere de grăsime și în organele viscerare, de acolo pot să plece multe lucruri rele. Sindromul metabolic, diabetul, zahara de tip 2, obezitatea și multe altele. Deci cu burta e de acolo începe cu diabetul? Așadar, cam de acolo începe cu diabetul de tip 2, da, pe o anumită predispoziție genetică, desigur. Deci, chestiunea pe care noi auzim ultima vreme că, de fapt, unul dintre elementele principale pe care medicii le urmăresc încearcă să le combată. Și să le combată. Da? Este măsuratul taliei, da? Da. Măsuratul taliei are importanța lui, ca să-ți dai seama. Are o mare importanță și mai ales raportul dintre talie măsurat la nivelul umbilicului și șold. Când acest raport este supranumerar, adică ai burta, talia mai mare decât șoldurile, este sigur că acolo este o problemă. Nici măcar nu ne mai interesează dacă ești la normopondere, dacă ai un indice de masă corporală. Știm că este o problemă. Așadar, astăzi vorbim foarte mult de compoziția corporală și mai puțin de greutatea ideală obținută cu o formulă, ce se raportează la înălțime, la greutate, poate una mai sofisticată, ce ia în calcul și alte lucruri, însă dacă ai multă grăsime, la femei peste 30%, la bărbați peste 24%, te poți numi chiar și un slab gras. Dacă ai o greutate normală, însă în organele tale viscerale sunt mai mult de 500 de grame de grăsime, se numește că ai obezitate centrală. Și acolo este o problemă. Faptul că mulți dintre noi spunem, doamne, nu e chiar așa o problemă, niște kilograme, dar nu e o problemă. Cât de gravă e problema? Mulți nu percep. Noi am efectuat un studiu în centrul nostru de excelență și am descoperit că foarte mulți români, în jur de 30%, nu își percep problemele de greutate. Doar 8% dintre persoanele supraponderale și obeze știu că au probleme de greutate. Așadar, conștientizarea acestui lucru este deficitară. Apare uneori când lucrurile sunt obezitate de gradul 3, se numesc obezitate de gradul 3. Așadar, avem obișnuință, ne obișnuim să arătăm într-un fel, ne acceptăm așa, însă nu înseamnă și că drumul este cel bun, pentru că el evoluează. Greutatea de obicei, dacă nu este controlată, crește în timp și problemele apar. Bun. În momentul în care descoperim că lucrurile au luat o razna, încercăm cum a încercat doamna Nicoleta Voica, hai cu o dietă, hai facem cu două, ceva. Hai cu trei. Pe cea daneză ați încercat-o, doamna Voica? Eu l-am încercat pe toate și pe cele care erau. Da, vă aduceți aminte care e daneză, că am făcut-o eu de era să mor, practic. Cum e, doamna doctora daneză? Deci mănânci practic nimic. Cred că e nimic cu ceva mai ușor, aer și un ceai la întremese și dacă era totuși nimic, era bine, dar avem impresia că îmi face de fapt rău. Sigur că aceste diete sever hipocalorice pot face rău în anumite condiții. Însă cu cât facem mai multe astfel de diete și mai multe astfel de cure, se strică niște fine reglaje metabolice și ajungem la un moment dat, după ani de zile, astea, deci ne pot da peste cap? Ne pot da peste cap foarte mult, ne dereglează metabolismul, afectează anumite organe, în special glanda tiroidă și așa mai departe, apoi pierdem controlul și de-abia de acolo lucrurile devin extraordinar de grele. Ce mai facem? Când am pierdut controlul, când suntem frustrați, când nu mai avem răbdare să urmăm astfel de diete, ce soluție există acolo? Dar Rina e bună? Deci Rina înseamnă așa, într-o zi mănânci proteine, într-o zi mănânci
carbohidrați, într-o zi mănânci amidon, nu într-o zi este mănânci... nevoie să-mi exemplificați. Pentru că răspund respectatorul dumneavoastră. Opinia mea este că nu există o dietă ideală pentru toată lumea, ci că ele se personalizează în funcție de background-ul tău, în funcție de condiția ta actuală, fiziologică, patologică, în funție de răspunsul pe care îl are organismul tău. Așadar, nutriția, dacă vrei să se întâmple ceva bun pentru tine, se face personalizat. Sigur că există și perioade de încercări și eșecuri în această chestiune, însă a spune astăzi că dieta RINA sau dieta cu tare nume este cea mai bună dietă, este amuzant pentru mine, cel puțin. Nu mi se pare că putem... De o să vă arăt una care e minună, a slăbit o doamnă 60 de kilograme. Cu siguranță este minună pentru acea doamnă. Sunt convinsă dacă a funcționat. Să spuneți dacă e pentru toată lumea. În câteva clipe o arăt. Perfect. Dar, întrebarea mea este, sunt foarte multe lucruri pe care le găsești în momentul de față pe internet sau... Da. Vin tot felul de soluții minune, gen... Să personalizezi dieta respectivă în funcție de grupa sanguină. Asta este o tâmpenie absolută? Consider că de atunci, de când s-au format grupele sanguine, până astăzi, noi am evoluat foarte mult și ne-am adaptat. Dacă astăzi existăm cu mai multe grupe de sânge mâncând așa, ne-am adaptat. Așadar, nu putem să spunem că mâncând de toate, nouă cu grupa B sau nouă cu grupa A, nu ne priesc anumite alimente. Sunt alte considerente care pot să particularizeze dieta, mult mai, desigur, foarte multe, însă nu legat de grupa sanguină. Nu legat. Nu. Bun, tocmai de asta v-am pus, pentru că mi se părea că este una dintre tâmpenile care se propagă și poate că e bine sigur, la lucrurile astea să se răspundă. Oricine este liber să încerce și să vadă și pe propria piele cum se manifestă, dacă are efect, dacă nu are efect. Poți să încerci o vreme, câtă vreme nu este foarte dăunătoare și aceasta, într-adevăr, este una dintre cele mai puțin dăunătoare încercări, să mănânci pe grupe sanguine. Și apoi te convingi singur dacă funcționează sau în știința, însă nu a reușit să demonstreze că există vreo dietă legată și care să funcționeze în funcție de grupele sanguine. Să arăt acum soluția minune a acelei doamne. Abia aștept. Să nu arăt. Toată lumea așteaptă așteptăm asta, nu? Așteptăm cu sufletul la gură. Dieta minune. A slăbit 60 de kilograme. Haideți să mai țin un pic. Domnul doctor. Domnul profesor.